Portofoliul lui Asus de laptopuri este atât de stufos încât este imposibil să ții pasul cu fiecare model al fiecărei serii a fiecărui an. Publicul țintă este foarte diversificat, așadar există modele pentru toată lumea. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, unde astăzi vom discuta despre un model în particular dedicat creatorilor de conținut. Și este vorba despre Asus ZenBook Pro de 15 inch. Hai să vedem despre ce este vorba. Acest model este pentru cei care nu au astâmpăr și își găsesc inspirația departe de priză. Cu toate acestea, nu respectă rețeta clasică a unui ultrabook. Super mic, super ușor și super slim. Cu toate acestea, Asus ZenBook Pro 15 vine într-un pachet destul de compact, doar 1,8 cm grosime și cântărește undeva la aproximativ 2 kg. Cu toate acestea, este super stylish și îmi place foarte mult pentru că împărtășește aceleași linii de design cu celelalte laptopuri de 13 și 14 inch din seria lor ZenBook. Hai să vedem ce găsim înăuntru și ce se ascunde dincolo de aspectul acesta foarte office business, foarte profi, pentru că laptopul știe să se și joace. E un laptop fun. Hai să vă arăt de ce. Materialul predominant este metalul, iar combinația de unghiuri drepte și muchii cu șanfren, împreună cu decupajele evacuărilor, rezultă într-un look discret, suficient cât să te facă să-ți pui întrebarea: ce e asta? Atracția principală? Display-ul. Ecran touchscreen OLED cu rame înguste și o rezoluție 4K. Plus, acuratețe foarte bună de reproducere a culorii, 100% DCI-P3. De asemenea, balamaua acestuia înalță tastatura pentru o ergonomie mai bună și un flux de aer sporit. Clar, nu o să faci corecție de culoare pentru o producție Hollywood, dar pentru orice alt proiect foto-video, ei bine, ai culori și color grading la nivel profesional. Adică uite-te puțin la wallpaper-ele astea, cum se văd, cât de vii sunt culorile, ai impresia că ecranul se uită direct în sufletul tău. M-aș uita toată ziua, cred că mi-aș schimba wallpaper-ul odată la 5 minute doar ca să văd alte culori. Mai jos de ecran, evident, avem tastatura. Este iluminată cu alb în 3 trepte, este o tastatură de tip chiclet cu layout clasic și travel de 1,35 mm. Senzația tactilă este uniformă de la stânga la dreapta sau de la dreapta la stânga, cum vreți voi să-i spuneți. Îmi place cum se simte, este spațiată corect și nu am avut experiențe neplăcute cât timp am testat și am utilizat această tastatură. În schimb, am o singură neplăcere, o singură chestie pe care am să o comentez și vă voi vorbi despre ea spre finalul videoclipului. Sub tastatură se află probabil una dintre cele mai interesante găselnițe tehnologice. Display plus touchpad egal love. Spre deosebire de variantele anterioare pe care le-am mai văzut la Asus, ale acestei implementări, acesta încorporează un ecran în toată regula. Și dacă nu mă credeți, în tabul cu display mi arată 2 ecrane, iar aici, în Device Manager, avem Generic Plug and Play Monitor 1, 2. Ce îl face să devină interesant este evident driverul și softul de la Asus. Poți lansa aplicații ca pe un launcher de telefon. Uite, de exemplu, am Spotify. Pot să lansez calculatorul. Pot să mă uit la un videoclip de pe YouTube. Pot să dau scroll printr-o rețea de socializare. Este nelimitat în ceea ce privește funcționalitatea, dar ce îmi place cel mai mult este că în anumite programe de productivitate sau de creativitate ai scurtături precum copy, paste sau alte funcționalități respective programului. Ceea ce îmi place foarte mult pentru că workflow-ul poate fi personalizat. Și pentru că tot vorbeam de workflow, aici în stânga pot să-mi creez mai multe grupe în funcție de ceea ce fac eu cu acest laptop. Mi se pare cea mai mișto chestie pe care o poate avea un laptop. Din nou, aici am o mică nemulțumire, este legată de soft și drivere, din nou vă voi spune despre ea spre finalul videoclipului.
Pe partea de componente interne, spiritul creativ îți este susținut de un procesor i7 10750H cu un adaptor grafic sau un chipset grafic Nvidia GTX 1650 Ti, 16 GB RAM și un SSD de 1 TB NVMe. Hai să vorbim acum puțin și despre performanță. Evident, avem teste sintetice, Cinebench și Firestrike, și pentru că este un laptop destinat creatorilor de conținut, nu este un laptop clasic tip Office, am făcut Firestrike Ultra și TimeSpy Extreme. Hai să vedem cum s-a descurcat în aceste două teste. 1762 de puncte cu scorul grafic 1641 în Firestrike Ultra, TimeSpy Extreme 1502 puncte, scorul general cu 1397 scorul grafic și evident avem și Cinebench, 6804 puncte în multicore și 1176 de puncte în single core. Pentru cei curioși avem și Passmark, iar pentru că avem SSD și este foarte rapid, acestea sunt scorurile în Crystal Diskmark. Pentru că, de obicei, persoanele cu inclinații artistice au tendința de a pierde vremea pe Netflix sau în jocuri video, am decis să testez Cyberpunk. Dar nu am instalat softuri de monitorizare a temperaturii și a FPS-urilor pentru că laptopul în sine nu este de gaming. Dar am avut curiozitatea să văd dacă rulează acest titlu în ideea în care iei o pauză și vrei să pierzi puțin timpul sau vrei să te relaxezi. Hai să ne uităm puțin în setări, pentru că la rezoluția nativă a monitorului, și anume 4K, jocul nu rulează. În schimb, l-am dat Full HD cu presetul dat pe Medium. Evident, poți să modifici și alți parametri de acolo pentru a avea o experiență personalizată după sistemul acesta, însă nu mă interesează. Eu vreau doar să deschid jocul și să mă joc. Atât, nu vreau altceva. Evident, pretenția pe care o am este vizual să arate bine. Și misiune îndeplinită. Jocul arată foarte bine, rulează cu peste 30 de cadre pe secundă. În afară de experiența reală Cyberpunk, adică jocul este glitchuit și are foarte multe bug-uri, nu văd absolut nicio problemă. În ceea ce privește experiența în sine de gameplay, laptopul se încălzește în jumătatea de jos, dar nu foarte tare. De asemenea, aerul care iese de aici este destul de fierbinte, așadar nu aș lăsa cabluri, telefoane, căști sau orice altceva. Ergoliftul în sine reprezintă un avantaj foarte mare pentru că laptopul poate să tragă mult mai mult aer decât unul convențional care stă plat pe o suprafață și este ridicat doar de niște piciorușe de cauciuc. Am impresia că este un fel de laptop universal, puțină joacă, puțină productivitate, puțină multimedia. Și pentru că tot vorbim de multimedia, hai să mergem mai departe să vorbim despre difuzoare, porturi și conectivitate. Laptopul are două difuzoare ce se află la baza lui, iar sunetul iese prin aceste două grile. În ceea ce privește calitatea, este suficientă pentru Netflix, YouTube, muzică sau, de ce nu, sunet ambiental, pentru că este în stare să reproducă basul. Clar, nu se va compara cu o boxă portabilă și nici nu avem branding Harman Kardon cum am văzut la alte modele. Pe partea de porturi, o mufă USB tip A 3.2 generația 1, o mufă HDMI, un card reader SD full. Pe partea cealaltă avem un Type-C Thunderbolt, evident generația a treia, și aici avem mufa de alimentare. Îmi place foarte mult că Asus nu a renunțat la mufa jack și avem și un combo pentru căști sau microfon. Pe partea de conectivitate avem Wi-Fi AX, asta înseamnă viteze foarte mari de transfer în cazul în care ai un router compatibil cu această tehnologie, dar evident și lățime de bandă care să-ți permită transferuri la acele viteze. Mai am să vă spun despre acest laptop că toate componentele sunt în siguranță datorită standardului militar 810G. Nu m-aș grăbi să-l scap
pe jos. De ce? Pentru că ar fi păcat să ai zgârieturi și ciobituri pe carcasă, chiar dacă funcționalitatea nu este afectată. Acum, hai să vorbim despre autonomia acestui laptop. În primul și în primul rând, încărcătorul din pachet este de 150 de W. Modelele vin cu mai multe versiuni și anume 64 de Wh, 63 de Wh și 96 de Wh. Acesta fiind modelul Spec Out, are bateria de 96 de Wh. În ceea ce privește utilizarea strict cu acumulatorul intern, am reușit să scot undeva la 4 ore jumătate, aproape 5 ore de browsing plus YouTube, în condiția în care rezoluția ecranului este 4K și evident trebuie să folosești și ecranul secundar pe post de touchpad și să mai deschizi aplicații și așa mai departe. De asemenea, setările de aici din Windows le-am pus pe Better Battery și în setarea aceasta Windows-ul îmi spune că aș avea 8 ore și 54 de minute. Depinde ce faci pe acest laptop, dar o baterie de 96 de Wh mi se pare foarte, foarte mare și în cazul în care te apucă inspirația pe drum și vrei să scrii următorul roman, poți lejer să folosești acest laptop departe de priză. Iar acest lucru îmi place foarte mult. Dacă nu, cred că este laptopul meu preferat până în momentul acesta la capitolul baterie. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Și pentru că nu există un produs perfect, și Asus ZenBook Pro 15 are minusurile lui, dar sunt atât de mici încât aș putea să nu le menționez, dar asta e treaba mea, să le menționez. Ce nu mi-a plăcut la acest laptop? Ei bine, flexul tastaturii. În ciuda construcției foarte robuste și dacă încerci să-l flexezi, laptopul se opune cu o rezistență destul de mare, tastatura flexează exact ca la un laptop entry sau mid-range. Evident, este doar un lucru minor pe care mulți oameni o să treacă cu vederea și nu o să zică absolut nimic despre acest lucru, dar trebuie menționat pentru că există. Al doilea lucru pe care l-am experimentat cu acest laptop, probabil este un bug software și va fi remediat cu actualizări. Dar de fiecare dată când pornesc laptopul sau scot laptopul din sleep, touchpad-ul este activ cu iconițele pentru aplicații și din reflex vrei să duci cursorul să deschizi un fișier, să deschizi browserul, File Explorer-ul și așa mai departe și te trezești că din greșeală apeși pe una din iconițele aplicației și deschizi altceva și trebuie să apeși manual pe acea iconiță pentru touchpad ca să îl activezi. Mi se pare puțin ciudat, dar din nou cred că este doar o problemă software. Și cea de-a treia cârcoteală, care nu este neapărat o problemă de hardware, ci mai degrabă de design. Mufa de alimentare este foarte apropiată de gaura evacuării din dreapta și din obișnuință iei mufa și începi să pipăi marginea ca să-l bagi la încărcat. Există posibilitatea să introduci mufa de alimentare în gaura evacuării. Ea este destul de lungă și riscul este destul de mare să îndoi aceste lamele ale radiatorului. Mare grijă cu acest lucru, dar din nou nu mi se pare o problemă extraordinar de mare. Dacă știi de această problemă, să-i spunem așa, de această situație, poți să te uiți mai atent până ți intră în reflex să introduci mufa acolo unde este locul ei. Cam atât pentru ziua de astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să vă dați cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos și ne vedem data viitoare. Salut!